După câteva zile în care am simțit cât de cât că suntem în luna februarie, temperaturile primăvaratice revin în prim plan. Asta anunță Serviciul Hidrometeorologic pentru această săptămână, debutul căruia va fi însă unul instabil atmosferic. Și asta pentru că în următoarele zile sunt preconizate ploi de scurtă durată pe întreg teritoriul țării. Mai mult, odată cu avertizarea de cod galben de vânt puternic pentru această noapte, trebuie de menționat că acesta va sufla tare atât în dimineața cât și în seara zilei de mâine. Ce ține de temperatura aerului resimțită, potrivit meteorologilor, marți în raioanele din nord aceasta va fi de plus 8 grade, în centrul Moldovei și în capitală se vor înregistra maxime de plus 9 grade Celsius, iar în partea de sud a țării, mercurul din termometre va urca până la plus 10 grade. Cald va fi și noaptea, când minimele vor oscila între minus 3 și plus 2 grade Celsius. De menționat că, conform ultimei actualizări a Serviciului Hidrometeorologic, temperatura aerului nu va suferi schimbări radicale în această săptămână. Mai mult, de joi vor dispărea și precipitațiile, astfel în continuare vom avea parte de cer parțial înnorat și de vânt care va sufla slab și moderat.